Constanța Popescu este una din, sau unul, poeții sunt poeți din cei care în 75 am început activitatea la Casa de Cultură a Sindicatelor din Târgoviște. Aveam vise mari, ni se părea că suntem foarte importanți, deși de ce publicam câte ceva, de aceea ni se părea că lumea este a noastră. Lumea noastră însă a depins de pâinica de toate zilele și unii s-au mai căsătorit, unii și-au mai luat serviciu mai greu și uite așa, încet, încet, ne-am împuținat, dar din acel cenaclu au rămas câțiva care sunt și membri ai Uniunii Scriitorilor, așa, și eu cred că cu dragoste au făcut în continuare poezie, proză și s-au dedicat, ca să zic așa, scrisului. Cartea Constanței am citit-o, foarte, foarte atent. Este altceva, adică este o altă poezie pe care eu o apreciez și apreciez mai ales faptul că ea este la a doua tinerețe, dacă observați. Mă bucur foarte mult că sunteți astăzi aici cu noi și că editura Aurora are prilejul să vă aducă o carte plăcută. Am rugămintea să nu citiți o poezie o singură dată. Mai citiți-o și a doua oară. Vă mulțumesc foarte mult. Deci domnul George Coandă, domnul George Toma Veseliu și domnul Corin Bianu vor vorbi despre carte cu bucurie, bineînțeles, și așa autoarea Constanța Popescu, pe care cu siguranță vă cunoașteți. Iată-ne adunați din nou la aceste lecturi publice, organizate sub auspiciile Bibliotecii Județene Ion Heliade Rădulescu, dar mai înainte, pentru că așa este, cum să spun eu, un cutuma unor asemenea evenimente, am să rog totuși pe cel care ne găzduiește, pe doctorul Alexandru Ștefănescu, să zică două cuvinte în numele Bibliotecii Gazdă. Permiteți-mi să vă salut și eu din partea instituției Gazdă, cum a spus și domnul profesor George Coandă. Mă bucur că, iată că odată cu venirea acestui anotimp la propriu, s-a schimbat și vremea, putem să spunem că de astăzi avem o vreme de toamnă tipică, am reluat programul de activități culturale de înalt nivel, mă refer la diversele lansări de carte. Astăzi o lansare eveniment, o lansare deosebită, autor, doamna Constanța Popescu, este al doilea volum de scriitori și iată câtă lume bună, câtă lume foarte potrivită care gustă acest gen de scriere a reunit această lansare. Nu pot decât să mă bucur că poezia contemporană are în continuare foarte, foarte mulți fani, foarte multe persoane care citesc și mă bucur că văd practic numai fețe din această branșă, fie mai tinere, fie deja consacrate, și că toți de aici, toți pe care vă cunosc, sunteți iubitori de poezie. Dau în continuare cuvântul specialiștilor, pentru că sunt destul de mulți înscriși să vorbească și asta tot la fel spune foarte, foarte mult despre ce impact are lucrarea Lacrimi rescrisă. Domnule profesor Coandă, mă rog, continuați. Da, Sandu, îmi mulțumesc. Să renot firul unde l-am lăsat. Deci, după, așa cum spuneam, o vară cam zgubirică, care ne-a cam fiert creierii. Poeții, în schimb, au stat cu capul la umbră și și-au scris cărți, ceea ce este foarte bine. Da, suntem aici, figurând, cum spunea unul meu prieten, Sandu,
care cochetează, nu neapărat că scriu, dar cochetează cu farmecele, cu seducția literaturii, poezia, mai ales cu poezia, vezi, Doamne, în vremurile de astăzi, cine se mai apleacă peste o carte de poezie pare ieșit cumva din front, pare puțin zănatic, dar ce te faci că poezia este veche, antică și de mult, cum ar spune strămoșii noștri în glumă, și cred că rămâne eternă, chiar dacă, la ora actuală, generațiile tinere, nepoții noștri, și mă uit la nepoții mei, cum le spun, stau cu capul în peșteră, cu capul în calculator. Nu mai scot capul din drăcia aia acolo, ei crezând că acolo descoperă toate tainele și toate învățăturile lumii. O eroare. Unii fac și poezie pe calculator, se duelează între ale poeziei, apar fel de ciudățenii în materia asta pe micul ecran al laptopului sau al televizorului pe care îl folosește cel care are și clapeta în față. Dar eu cred că poezia nu va muri niciodată, indiferent ce și cum, indiferent că în viitor nu vom mai avea cărți în bibliotecă, ci vom avea cărți de tablete, de casete, de CD-uri și așa mai departe. Cam asta este în firea lucrurilor. Nu te poți spune împotriva avalanșei, împotriva mersului umanității undeva. Deci spune că merge înainte spre progres. Uneori progresul are și reversul său. Să sperăm că, cel puțin în materie de lectură publică, poate individuală, știu eu, vom avea parte și în viitor de cititori, mai ales noi care nu avem astâmpăr și avem încălime la condei, ne vrem citiți, nu așa, neapărat, iar poezii ne vrem și recitiți, dacă se poate, de actori importanți, pe diferite scene ale lumii, în așa fel încât mesajul nostru să pătrundă în conștiința celor care iubesc încă literatură. Și sper să avem iubitori de literatură într-un moment în care, și dumneavoastră cred că sunteți de acord cu mine, trăim o imensă dramă a analfabetizării spirituale. Eu nu prea știam multe lucruri despre doamna Constanța, pot să fiu sincer. De fapt, în fața ochilor mei a adus-o George de Piteș și Grigore Grigore. Și acolo și la salonul literar al Societății Scriitorilor Târgoviște. După care mi s-a pus Marxismul în față. Normal că l-am deschis cu reținere, cu strângere nume. Cine mai e și Constanța Popescu din tăția popești care inundă o romastică românească? Și până la urmă este o popească interesantă, o popească care simte poezia, care, și spune pe acum, cum am spus și altora, să nu se aștepte că de mâine, dacă noi vorbim de bine acum, sau dacă va scrie presa literară de bine, sau știu eu, nu numai de aici, sau și din capitală, sau din alte părți de farmec pline ale României, sau românică, cum îi spune așa, într-o anumită derâdere, așa, vor scrie bine despre însă. S-ar putea să unii să nu scrie deloc, pentru că e vorba de gustibus non discutandum. Nu poți să obligi pe cineva să-ți placă cu orice preț. Să zici că va scrie bine. Asta nu înseamnă că de a doua, de a treia zi, de a patra zi, peste o jumătate de an, devine o celebritate. Uneori trebuie să se confrunte cu viperele, cu șerpii și cu capcanele din ațăs hățișul numit Republica Literelor. Este un îndemn pe care îl dau. Important să se confeseze. Important să spună ce are de spus. Să strige, nu-i așa, ofurile, durerile, iubirile, speranțele, experiența de existență. Și ceea ce este foarte interesant și îl face, pentru că poezia doamnei Constanța Popescu developează o stare de spirit, o anumită filozofie, sau să zic, o anumită filozofare asupra existenței. Se mărturisește. De fapt, literatura adevărată e literatura mărturisimă. Vedeți că fac o paranteză la ora actuală, prind un anumit tip de romane. Romanele tip jurnal, pentru că vrea să descopere și în biografia unuia niște lucruri mai pitoresc, ca să zic așa. Sau, cum să spun eu, literatura istorică, dar bine făcută, cum este cazul lui Colimbiano, care îl are în față, care sunt foarte buni, romancieri istorici, romane, care te captează, te fură și cât să te conspiră ceva din istoria, cel puțin istoria națională. Alt tip de roman nu prea mai țin. Vedeți, în ultima vreme a apărut și în poezie, atenție, din păcate, se experimentează, vorbim de postmodernism, e o invenție unora. Poezia se recaută, vrea să se reidentifice, să găsească alt spațiu. Am epuizat toate curentele și experimentele literare.
Și acum unii se întorc la un an de poezie, nu neapărat la desuetudinea tehnologiei, cum se numește și literatură, a versului sau a romanului. Dar unii cred că sunt extraordinari, Rugura Târgului, dacă scriu de pildă romane porno sau poezie porno. La o vreme încoace, o bună parte din lumea poetică tânără a României a căzut în păcatul ăsta și a început să scrie fel de poeme în care, dacă, cum să spun eu, nu își devoalează trăirile sexuale, contactele sexuale, ci că n-ar avea succes. Din păcate, atenție, mare atenție la ce care scrie. Uneori, în asemenea poezie, pe o anumită psihologia noastră, înceală hormonii umblă și anumite vârste, și feromoni umblă aiurea, și uneori cazi în păcatul ăsta și sunt unii care gustă asemenea literatură. Și, domnule, extraordinar, cum a descris-o poetul respectiv, cum a descris, iertați-mă, folosesc un limbaj foarte plastic, acum că l-am luat la american, da? Cum și-au tras-o, cum au chiar, știți. Și se publică și în România Literar, se publică și în Ceafărul de Ziua, se publică și în alte ziare, și până la urmă, cititorul, mai mult sau mai puțin avizat, se întreabă: de unde m-am dracului poezia dacă n-am ajuns la poezie porno? Și în momentul în care descoperi o poezie a grațiozității, a iubirii exprimată la modul, cum să spun eu, de fine broderii de inimă. În clipa aceea, încep să descoperi că există o taină, un mister al poeziei. Așa cum există și în poezia doamnei Constanța Popescu. Pentru că, citind manuscrisul până la capăt, l-am citit până la capăt, că nu poți face o cronică sau o prefață dacă nu citești o carte până la capăt, nu poți să faci în diagonală pentru că spui trăsnei, spui prostiuțe. Am descoperit această serenitate, această fascinație a poeziei, a misterului pe care îl degajă poezia. Pentru că are o taină. Și când își vorbește despre iubirile Domniei sale, o face cu acea, cum să spun eu, perdea care îți stârnește interesul. Știți, fac o paranteză. Apropo de tinereța mea hătâre de mult, când era important nu să vezi picioarele până în gât a unei doamne, să nu vezi, nu așa, o doamnă neapărat în bikini, sau să te uiți la filme hustler, sau de alte tâmpenii pe televizor, și dacă vedeai în față o doamnă frumoasă cu rochia puțin ridicate pe 10 genunchi, apărea deodată misterul taină. Ce ascunde? Vezi, era o grațiozitate a eternului feminin, care contează, pe care doamna Constanța Popescu a deslușit-o bine în poezie, în poemele domniei sale, unde vorbește despre iubire, despre anonim, despre viață, despre tot ce ne înconjoară. Și iată, la întâmplare, mie-mi plac cărțile de poezie în care nu trebuie să caut neapărat un anumit poem, ca să spun, domnule, poetul are har, ci orice poem pe care îi cade ochii să-mi spună ceva. Și iată un poem care, într-adevăr, spune ceva. Un timp al lucrurilor. S-au frânt cuvintele, ca să-mi ascultați tăcerea și lacrima rostogolită până la picioarele sorții, implorând întoarcerea rostului unui timp risipit. Toate vin tocite și pleacă într-un anotimp al căderii, unde mai ieri alegeam eu melodia pe care trebuie să o asculți. Ai uitat-o și asta mă înfioară. Precum un gând păgân ce se uită din gaura cheii. Super. Iată cum s-a un mister al poeziei. Există aici o chestiune despre un fel de a privi viața, în care încerci să o dezlușești, să-i dezlușești, nu așa, necunoscutele chiar, printr-o gaură de existență. Pentru mine, l-am și întrebat-o dacă era prima carte, că nu știam, dar am văzut după aceea, mi-a spus doamna, este a doua carte de autor, a publicat în trei antologii, antologia Vis de la Armonii Culturale de la Adjut, apoi tot la Armonii Culturale, apoi la Ștefan Dorudân și la editura Singur din Târgoviște și antologiile revistei Singur. Și iată acum, a iubirea editura Studis din Iași, și iată acum a doua carte cu un titlu bine ales, Lacrimile scrise.
după capcana cuvintelor. Doamna nu ne oferă capcane în lirica domniei sale, nu ne oferă lacrimi, ci ne oferă de fapt, mărturisindu-se pe sine, dumneavoastră, cititorilor de aici sau cei care vor avea cartea în mână, își rescrie, își destrăinie, așa, tot ceea ce înseamnă cunoașterea domniei sale asupra vieții, ceea ce este un câștig pentru poet. Iar pe doamna Constanța Popescu să o salutăm venind cu fruntea sus și cu mult har în Republica Literelor. Să rog. Trebuie să vă pun întrebarea ce este, Dumnezeu, practic, poezia. Ce este, de fapt, și mai ales cea de dragoste. În general, poezia este comunicare, zicem noi, e un fapt de atitudine la o realitate în care trăim sau la o realitate virtuală, o ficțiune, o realitate paralelă care ni se pare că este mai frumoasă decât cea în care trăim. Deci poezia intră în acest sector și mai ales poezia de dragoste, care, din păcate, din nefericire, a fost alungată, pentru că ea conține trăire, conține sentiment. Ori noua poezie vrea să fie inovație. Paul Valéry definește poezia ca deviație de la canon. Să înțelegem prin canon, așa la modul general, limbaj. Adică să venim la oile noastre, la această forfotă extraordinară de creatori care se dau grețoși că ei sunt cei mai talentați, cei mai frumoși, cei mai deștepți și nimeni altul decât el nu este poet. Mă fac să zâmbesc. De fapt, eu am cunoscut-o și a fost o chestie foarte frumoasă, pentru că m-am dus pe la primărie și la primărie era, la Răzvan, acolo era o festivitate, nu știu ce făcea primarul, și făcuseră și niște expoziții de pictură. Din Valea Voievozilor, fata aceea, Chitorița. Dar eu zic că i-am uitat numele. Gabriela. Gloria. Gloria. Așa. Și doamna Constanța Popescu era însoțită de doamna, care se comporta ca o mamă furioasă și nu știu ce și nu știu cum, iar eu, cum sunt de felul meu foarte imprevizibil, apropo că i-am smuls cartea din mine, i-am citit vreo 3 poeme și am declarat-o: ești poetă modernă. Punct. Bine și că cu ai spus asta modernă. basta. Are, deci, 2 volume de poezii. Primul volum este Capcana cuvintelor. Trebuie să vă spun din capul locului că eu am zis la un moment dat de o sinfonie a iubirii, acest volum de poezii. Reușește să împace 2 lucruri: sentimentul, pasiunea, care duce la conflictul euului feminin cu celălalt eu, eul masculin, dar știe să-l rezolve nu în nota
aceea sentimentală, lacrimogenă, cu suspine, cu nu știu ce. Nu. Creația Constanței Popescu este o creație de luciditate. Și față de poetele de la SST, pe care le-am făcut niște cronici, care au un univers din ăsta tenebros. Tu te și întrebi, cum o femeie poate să gândească atât? Nu de urât. Dar, parcă vine dintr-o altă lume, parcă trăim în niște sfere așa în care omul se dezumanizează încetul cu încetul și își pierde substanța lui. Omul, prin natura lui, făcut de Dumnezeu, este o creație frumoasă, nu? Este o creație frumoasă, iar poezia de dragoste, prin excelență, trebuie să fie poezia unei armonii extraordinare. Ce vreau să spun? Că să știi foarte bine că poezia de dragoste este superbă atunci când dragostea nu se împlinește. Eminescu nu o întâlnește pe iubită, o așteaptă pe lac. Arghezii se roagă să nu vină. Iar Blandiana, parafrazându-i pe cei doi mari poeți, spunea, dom'le, o dragoste împărtășită nu creează poeme. Și așa este. E prin natura ei o așteptare, o speranță. Și în volumul al doilea, ultima poezie, Rugăciune, poeta, de fapt, își contemplă scriptura și e parcă un rezumat al artei sale poetice, ale conceptelor pe care le jonglează în poezie, și anume speranța, cântec neplâns. Unde e, George? Că i-am făcut-o... S-a dus să transmită la ziar. Așa, i-am făcut o replică lui Pandă, că nu știam cine, dar am bănuit că cineva a sfătuit-o prost să pună titlul ăsta. Zic, nu e inspirat. El a plecat, într-adevăr, a găsit undeva, aici este un vers, e chiar în ultimul poem, Cântec neplâns. Cântec neplâns, adică lacrimi rescrise. Trimite la acest lucru. Dar chiar la el, când am început, atenție că poezia modernă a scos trăirea din poezie. A ermetizat-o, a conceptualizat-o în idee, face din poezie, de fapt, un joc de cuvinte în care introduce o necunoscută, ca să o deslegi, nu să stai pe spate așa, și să participi la ea, ca să fie un algoritm, să găsești pe un calcul matematic. Pentru că, și am spus, dom'le, avem nevoie de frumos, avem nevoie de armonie, avem nevoie de iubire. Ei, Constanța Popescu știe să scrie, dom'le, poezie de dragoste, știe să-l pună la punct pe dumnealui, pe acel el, care e la vârsta infantilă, Grig. Dacă îl cunoști mai ta, e bine. Fii atent aici. Deci, e la vârsta infantilă. Și frumos spune,
că el de fapt construiește vise în jurul femeii iubite. Uite, aici la utilizatorii de vise, nu? Și mai sunt poeme, bineînțeles, da. Mai sunt câteva. Utilizatorii de vise, după ce îi face copii pe dumnealor, adică pe noi, bineînțeles, utilizatorii de vise, bărbații, transformă defectele noastre în mister. Păi, asta e frumusețea. Pentru că aminte, dacă nu creezi o iluzie în mintea ta de bărbat, ești un om mort. Poezie și iubire. Și ne îmbracă mereu în visare și dor. Ce ai să faci tu în munți acolo? Ai să prăvalgi stâncile de dorul ei, nu? O să creezi niște mitologii extraordinare, iar el este incisiv, trece la epigramă și o prinde într-un act și vorbeai despre dumneavoastră. Da, vorbesc de Corini care se uită, nu mă ascultă, ci lasă-l, că la vorbește ore și... Da. În fine. Deci, ideea este următoarea. Volumul al doilea, deși primul este foarte bine scris, este totuși un salt, în sensul că poeta își autocontemplă scriptura, iese din text, Domnule. Are capacitatea să iasă din lumea pe care a creat-o și în care este actant, este actor și obiect al contemplației. Deci are mai multe calități și ea însăși comentează cu luciditate, ca o gospodină care știe gramajul, să pună toate ingredientele, să iasă o plăcintă și să-i trântească ăluia în bot un pumn de sare pe dedesubt. Și de aia cu granulație mare, nu extra fină. Ne dezește-mi ușor sentimentul ăsta nerostit. În fiecare dimineață se împiedică gândul în fața ta. Culori amestecate cu acest vis și nu vreau să-l îngrop să crească verde iarba decât acolo unde e ca în palmă drumul. Au crescut hotare înalte în poveste și încerci mereu să defrișezi culoarul prin care să treacă un gând ascuns. Nu te grăbești. Pavezi poteca, numai de noi știută, să poți străbate în taină tumult de mângâieri, cascadele de șoapte. O altă vreme va veni când sentimentele îți vor lumina drumul. Ce este de fapt poezia? Este o poveste foarte frumoasă, în care actorii trebuie să fie cinstiți, să se realizeze acea comunicare. Poeta surprinde această incapacitate umană de a comunica. Nu putem să comunicăm cu lumea din jurul nostru. Nu putem să comunicăm cu noi înșine. Avem crize de neînțelegere, dar mai ales în poezia de dragoste, unde niciodată nu poți să fii sigur că ești cu adevărat iubit, iubită. Tocmai această dramă sufletească, tocmai această criză extraordinară
este materia densă a poeziei Constanței Popescu, o poezie de o maximă luciditate, o poezie care nu cade în lirismul ăla desuiet. Că după ce au început să vorbească domnul Coandă și apoi domnul Veseliu, nu mai are timp. n-aș mai avea eu ce să mai spun. Dar din fericire, la esență, tot eu. Bine ți-am ridicat ungela, corect? Înainte de toate, formal vorbind, noi comentăm acum o operă existentă deja, care se numește Lacrimi rescrise. Că de ce nu i-a zis așa, că de ce i-a zis așa, sunt superflue, ca să îl citesc pe prietenul nostru Veseliu. Ce n-au spus cei doi care au vorbit la obiect și bine și frumos? Aș mai zice eu, lacrimi rescrise. Lacrimi rescrise te trimite cu gândul în două direcții. 1. Scris, rescris. Adică o problemă de intelect. De om care citește, care scrie, care rescrie. Adică o poezie calofilă, livrescă, în sensul bun al cuvântului, pentru că poetul zilelor noastre este intelectual. Poezia e scrisă de oameni care au citit înainte niște cărți, nu este o simplă izbucnire a păsărilor care nu sunt înzestrate cu rațiune omenească. Deci, poetul, după părerea mea, trebuie să aibă o cultură vastă. Iar doamna Popescu are cealaltă jumătate, lacrimi. Lacrimi înseamnă, vrând nevrând, suferință. Chiar la lacrimi de bucurie, tot suferință înseamnă. Astfel încât titlul volumului exprimă cel mai exact conținutul cărții. Lacrimi rescrise, adică suferința. Trăită și retrăită. În cazul nostru, în poezie, pentru că poezia, arta în general, înseamnă o suferință. Să mut un pic termenii, cum spuneau dumnealor, de sentimentul erotic neîmplinit. Așa este, aceea creează suferința. În cazul nostru, suferința aceasta este sublimată în poezie, ceea ce este un caz fericit. Și trebuie să spun că acest volum este la fel de bun ca altele ale altor poete mai cunoscute sau mai renumite și a altor poeți, pentru că se scrie foarte mult în vremea de azi și se scrie bine. Ce se va întâmpla? Peste 20-30 de ani, după părerea mea, nu mai repede, va apărea un nou Eminescu sau un nou Nichita Stănescu care va sparge iarăși tiparele și va veni cu altceva, față de care mare parte din poezia de azi ar deveni vetustă. Așa cum nimeni nu-și mai amintește de Maria Cunțan, Bornărescu, care se pare că l-a premers un pic pe Eminescu, că Eminescu a de la el. Deci a rămas Eminescu și epoca aceea toată. Așa și atunci, dar până atunci noi suntem oameni care, în lipsa acelui geniu ce va veni, ne bucurăm de acest eveniment cultural, cartea acestei doamne Constanța Popescu. Aș da ca exemple în susținerea mea că poezia e ca suferință, iar în cazul acesta numai fundalul este erotic, pentru că suferința este a poetului și este preponderent erotic, dar mai are și o alte fețe, mai are și alte înfățișări. O să iau o carte și mă opresc la pagina 17 ca să exemplific ce am spus mai înainte.
exersez popasul iubirii, al înțelegerii, al cunoașterii. Deja am depășit acel fundal aparent îngust al eroticii. Nu pot exersa popasul căderii, ce ar deveni popasul etern. Dar mai ales speranța. Numai eu și femeia din mine exersând în fiecare zi, stai sfârșitul, am sărit. Și îmi iese căderea câte vreme mai există dorul care mă susține. Asta depășește cadrul propriu-zis erotic și este o poezie de cunoaștere, o poezie de simțire frumoasă. Aceasta ar fi poezia care exprimă cea mai mare parte a cărții, dar mai sunt și poezii de notație, mai puține. Cred că este mai proaspătă, mai aproape de simțirea autentică a poeziei în acele poezii de notație, cum am notat eu, am notat poezii de notație. Poeziile de la pagina 40-41, să vedem titlurile, și mi se par mai personale, mai puternice, mai ardente. În esență este o carte bună, bine apărută în peisajul de astăzi al liricii românești, nu numai dâmbovițene, pentru că, așa cum au spus cei doi, nu este cu nimic mai prejos de alte cărți de poezie, această carte de poezie, de alte cărți de poezie apărute în altă parte. Am pus punct aici și vreau să mă refer la editura Rora, a prietenului Grigore. Alunașul. Dacă editura Rora e a noastră, a tuturora, se întreabă azi Bianu, cine vine și cu banul? Mulțumesc frumos! Ideea colegului și prietenului meu, după doi mari antevorbitori. 3. Am să vorbesc foarte puțin și, bineînțeles, am să trec direct la citirea unei poezii care m-a marcat, mi-a atras atenția și a dat definiția titlului. O chestie extraordinar de interesantă. Despre colega noastră au vorbit ceilalți și au vorbit foarte bine. Despre mine, ce pot să spun? Sunt alături de domnia sa și o așteptăm cu alte cărți la fel, dacă nu chiar mai bune. Bun. Poezia e pagina 21, o amintire. Ucide tu orele acestea negre, de dorință nerostită, că altfel rup eu minutele tulburător de pătimașe ce te așteaptă mereu, chiar că tu nu știi. Oprește-mi niște ceasuri bune, să fie popați printre cuvinte și doruri, acolo unde era cândva o cumpănă. Am sărit peste ea și am ajuns atletă bună printre ghinioane și dureri. Am păstrat o amintire dintr-o clipă de uitare ce nu puteam să o părăsesc de dinaintea noastră. Bun. Mi-a spus înainte că e foarte emoționat. Templul ăsta al culturii târgoviștine, care este Biblioteca Județeană, o asemenea distinsă audiență, normal că ai emoții. Constanța, dragă, ce să-ți fac? Îți dau brânci, zi! Vreau să vă mulțumesc. Cum bine știți, tristețea se trăiește în solitudine. Bucuria, ca să rămână și să dăinuie, trebuie împărtășită. Altfel te sufocă sau ea moare. Atunci am simțit nevoia să
vă contactez cât mai mulți foști colegi de școală cu care ne cunoaștem de multă vreme, de foarte multe vreme, colegi de serviciu, colegi de cenacliu, mai noi cunoștințe, colegi, prieteni de la altă vârstă. Și atunci am îmbinat tot ce știam că, pe toți care știam că mă apreciază și să pot să le dezvălui acum, la vârsta asta, o latură pe care nu credeau că o am. E drept că toți care scriu sunt sensibili, sunt emoționanți, însă probabil că am intrat în poezie sau, mă rog, am încercat să intru în literatură mai târziu și asta înseamnă că girul meu, sau cum să zic, apăsarea este foarte mare, presiunea pe ce scriu este foarte mare, nu am dreptul să scot ceva copilăresc. E drept că toate sunt cimentate, sunt experimentate, sunt trăite, sunt acumulate. Sunt cernute prin filtrul gândirii, educației. Acum vreau să vă citesc câteva ca să nu vă plictisesc. Nu mai mult de 200. Da, așa. Și o să încep cu, cum să spun, o descriere a mea. Poezia chiar se cheamă Cine sunt? Eu sunt copilăria desculță, pierdută, în pasul rece al serilor nedecise să treacă peste noapte. Sunt fulgerul viu, o intersecție a gândului și suava amintire, care își cere plata pentru reverberarea ecoului de sentimente răvășite. Sunt poezia abia născută, oglinda sensibilă a apei netulburate de arogante pretenții, de nevoi mărunte. Sunt zborul lăuntric într-o ploaie de petale albastre. Sunt prea mult dor neucis cândva. Cum să fie? Ne-au îmbrătănit poeții, repere cojite peste care lipim postere fosforescente. Nici ploaia nu spală cuvântul tocit. Cuvântul nu devine o perlă, un gând amputat, ne doare și în moarte și intră în copii fără să știm că ploaia coboară la casa albastră, un râu de ucisă speranță, care învăluie totul în noaptea din noi. Și plouă, și curge o lacrimă abandonată pe trotuarul curățat de gânduri. Întreabă-mă, te rog, cum să fie altfel? Este trist azi afară și plouă, plouă. Litere mici. Am arestat cuvintele neputincioase în atriul întunecos al inimii uscate. Nerostite n-au devenit fapte și nu le-au putut privi și mângâia urma călduță care mi-apasă în taină. Acoperă-mă cu privirea dimineților, prinde-mi zâmbetul între gene și îmbrățișează în gândul ce ți-l așez în prag, să-ți fie treapta începutului. Hai să facem pași pe litere mici, caligrafiate, dintr-un alfabet uitat. Niște vorbe acolo. Joacă-te cu mine, iubite, joacă-te. De parcă și începutul și privirea să scurgă de la gleznă la suflet și înapoi la verbul neconjugat la timpul prezent. Aruncasem niște vorbe acolo și te-ai speriat cât de repede puteam încolți semințele, aruncate într-o gară închisă, prin care nu mai trecea niciun tren. Și șocul începe când îți întorci privirea răvășită de un gând neucis.